Seria Relații complicate, când doi evitanți se întâlnesc. Iubirea care se teme de iubire. Episodul 3. Relația fără conflict, dar și fără intimitate. Există relații care par perfecte privite din afară. Nu există scandaluri, nu se aud duși trântite, nu se rostesc cuvinte grele. Totul pare calm, controlat, liniștit. Dar liniștea aceasta nu este pace, ci absență. O absență de viață, de intensitate, de atingere reală. Este imaginea clasică a două suflete evitante care au învățat că e mai sigur să nu simți decât să riști să fii rănit. Între doi evitanți clasici, conflictul lipsește, dar lipsește și intimitatea. Se evită durerea, dar odată cu ea se evită și bucuria. Se evită certurile, dar odată cu ele se evită și adevărul. Totul devine o conviețuire tăcută, un parteneriat de fațadă, unde siguranța se cumpără cu prețul singurătății interioare. O relație în care nimeni nu iese rănit, dar nimeni nu iese nici atins. Este o iubire care nu arde, dar nici nu încălzește, o iubire care nu omoară, dar nici nu trezește. Când unul dintre ei este dezorganizat, imaginea se schimbă dramatic. Acolo unde doi evitanți clasici aleg să simtă, dezorganizatul simte prea mult, oscilează între apropiere și retragere, aduce în scenă intensitate, emoție, dramatism. Evitantul clasic, obișnuit cu liniștea, nu știe cum să gestioneze furtună. Și astfel, relația devine un balans precar între doi poli, unul care vrea liniște cu orice preț și altul care cere iubire cu disperare, dar o respinge în același timp. Aici, lipsa conflictului se transformă într-un conflict perpetu, născut din inimi care nu se pot întâlni la mijloc. Indiferent de combinație, rezultatul e același, lipsa intimității reale, pentru că intimitatea nu înseamnă doar absența certurilor, ci prezența adevărului. Nu înseamnă doar liniște, ci curajul de a simți. Fără vulnerabilitate nu există apropiere. Fără sinceritate nu există iubire autentică. Și totuși, în acest tablou aparent închis, există o cale. În momentul în care unul dintre parteneri îndrăznește să rupă tăcerea, să pună în cuvinte ceea ce doare sau lipsește, începe adevărata întâlnire. Pentru că nu conflictul rupe relațiile, ci absența prezenței reale. Și ceea ce pare liniște e de fapt frica mascată. Odată recunoscută, această frică poate fi topită de adevăr, iar relația poate renaște ca un spațiu viu, unde intimitatea nu mai e evitantă, ci celebrată.